Da, măi băieți, eu sunt Madalin, vă salut și azi facem un bike check la Morrison, cum se cheamă, da. Au, așa, trebuie să dau vesta jos. Ăsta e al doilea videoclip al meu, pe o pisica. Da, deci, cu ce să începem? Furca. Un Satur, care se cheamă cumva Satur, Resatur sau ceva de genul, XC, XGT, nu știu, ceva de genul. Încep, așa, niște frâne Trecto hidraulice, așa, mașoane după EMAG, așa, schimbător Altuls, așa, transmisia, foile Shimano Altuls, de la, cum să zice, da? Nu prea pot eu să pronunț așa bine asta. Un Shimano Altuls. Macaraua am schimbat-o, nu e macaraua originală care am avut-o, era cu blocaj. Asta nu e cu blocaj, stați că a căzut bicicleta, așa. Asta nu e cu blocaj, aici niște, așa caseta, 9 trepte, 9 pe 3 sau 9 ori 3, așa care am pus-o eu. Aici o aripă, am avut o aripă de Puffy Sport, așa. Aici o pipă Q Pro, aici un ăsta Neco, da? Aici nu facem reclamă, Brico Depot. Au, iar am dat cu casca într-o, așa. După o să facem și o lipire, cred. Pedale, nu știu, ceva, nu știu, în fine, pedale simple. Nu știu ce pedale, așa. Opa. Hai să vină și la etruieri. Avem aici etruieri Trecto, bun. Opa. E ceva Trecto care, nu știu, acum nu știu, cam pe 250 de lei, cam așa. Aici un Axe Pro Max, disc Trecto. Aici genul ăsta de disc de la Shimano. Trebuie să schimb, opa, așa. Trebuie să schimb plăcuțele. Jantele tot de la Q Pro, ăsta TAQ, cum se cheamă. Așa. Aici avem alt pedalier, e același, de altă culoare. Opa. Ce să vă mai prezint eu? Aici playbike. Bum. Așa mică. Noi am făcut lipire, nu știu cum. Așa. Deci, cam asta e bicicleta. Aici butuc Shimano, da. Pe spate, nu știu ce butuc. O fi un Pro Max, nu știu, nu sunt sigur. Așa. Hai să luăm o leacă. Așa, filmează. Deci, se vede bine, da? Să dăm. Da, deci, acum nu mergem, nu știu cum la plimbare, acum dăm un drop și atâta, care e aici la poartă la mine. Apa. Așa.
polițai. Am dus în poartă. Nu am dus bine. Așa. Și nu-i. Nu. Eu nu văd că... nu văd că mi-am făcut acum. Am un căciul în cap. Opa. Da, acum... Da, deci... ignorați! N-am loc pe aici să-i dau mâine. Dar noi dăm ce putem. Opa, mai încerc cu schimii de-astea să iau picioarele după pedașe de anumesi. Reușesc și cu schimile astea, dar uneori nu. Da, deci bike-check, o plimbare pe-n cortei. Da. Bine, asta nu e interesant, e mai că am făcut bike-check-ul. Opa. Și atâta, cam atâta. Că plimbare pe-n curte așa nu e interesant. Da, deci am văzut comentarii frumoase din partea voastră. Da. Opa. Bun. O să vedem. Deci. Asta e bike-ul. E ceva, nu știu cum. E elegant, nu știu cum. Cât de cât. Hai că încercăm. Stai să... nu știu cum să... unde să pun camera altundeva sau așa după casc. După cască. Să dau lipire. Las așa. Opa. Dacă nu s-a văzut bine și nici n-am dat eu bine. Da. Bine. O să-mi dau și follow pe... o să-l pun în descriere. Pun! Da? Pun comentarii. Sau așa. O să pun TikTok-ul meu și Instagram-ul. Da, asta e bike-ul. Hai să ne lăsăm și un pic pe furcă. Stai așa să văd cum o așezi pentru să se vadă. Hai că e bun rău de tot, te mint. Da, trebuie să dau casca jos. Am mutat telefonul 360 de grade. E bun. Da, deci cam ăsta e bike-ul. Deci cine știe ce, pentru început, na. Asta-i. Da. Ne vedem pe data viitoare la noul vlog. Sper noul vlog să fie cea plimbare. Sperăm să, oricum vara asta, dacă o să mai țin de YouTube, o să postăm și locuri de munte, poate. Na, hai. V-am